Salut! Eu sunt Marian și astăzi lângă mine am un invitat special. Pieptul de pui. Vrea să-mi transmită ceva, cred. Știi ce mi-a zis? Mi-a zis că te urăște că nu știi să-l gătești. Bine ai venit pe canalul de YouTube Spice Up, locul în care astăzi o să încercăm să rezolvăm problemele din relația ta cu pieptul de pui. Dacă îți place episodul de astăzi, nu uita să dai un like și să te abonezi ca să primești notificări de fiecare dată când voi posta o rețetă. În episodul de astăzi îți voi arăta cum să faci o rețetă delicioasă, simplă și cu piept de pui. Așa că astăzi voi face piept de pui la cuptor cu mozzarella și sos de roșii. După mine e combinația perfectă. Pentru rețeta de astăzi avem nevoie de piept de pui. Am avut un piept întreg, l-am tăiat în două. Roșii cuburi, 400 de grame. Mozzarella, o să folosim să punem deasupra. Oregano, usturoi granulat, chili, sare, piper, evident, și un pic de ulei. Hai să începem. Întâi o să condimentăm puiul cu tot în afară de oregano. Trebuie să-l masezi bine puiul. Altfel, o să continui să fii certat cu el și nu o să-ți iasă. Să mă ajungă condimentele peste tot și masezi și pe partea asta, da? Iei și condimentele de pe tocătură, să nu mai rămână nimic. Trebuie să fie condimentat. Trebuie să aibă gust. Acum dai mozzarella la o parte, n-avem nevoie de ea acum, ne trebuie mai pe final. Dai condimentele la o parte. Tragi un vas de care vrei. Pui roșiile. Faci un strat de roșii. Pui un pic de ulei. Pui oregano. Acum a venit momentul. Iei cu grijă pieptul de pui și îl așezi. Acum urmează să-l băgăm la cuptor. O să-l ținem la cuptor cam 30-35 de minute pe la 180 de grade. Au trecut 30 de minute, 35 mai precis. Puiul este gata, așa că o să-i punem niște mozzarella deasupra. O să mai lăsăm vreo 5 minute la cuptor. Acum e timpul să băgăm din nou puiul la cuptor. Mozzarella s-a topit, pieptul de pui e gata. Uite ce bine arată. Miroase super bine, extraordinar. Eu vreau să testez să văd cum e. E făcut perfect. Să folosești mereu oregano la sosul de roșii. Schimbă totul gustul. Așa arată la final pieptul de pui la cuptor cu mozzarella și cu sos de roșii. Este delicios. L-am testat, e incredibil. Și tu trebuie să-l încerci și o să vezi, cu această ocazie ți-am rezolvat problemele din relația ta cu pieptul de pui. Dacă ți-a plăcut rețeta de astăzi, nu uita să te abonezi ca să primești notificări de fiecare dată când apare o rețetă nouă. Crede-mă, merită!